Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită, dar și pentru viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de analiză, te invit cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Bun, la baza pachetului văd aici multă sinceritate. Ce mai văd aici? Simt că e ceva magic, da, care se întâmplă în jurul tău. Poate să fie un moment în care vrei să te răsfeți cu ceva bun, poate vrei să-ți gătești ceva, să te răsfeți, să te simți bine, dar pentru alții este un moment în care aveți aici niște planuri în cap, aveți niște idei care zic eu că sunt foarte bune pentru viitorul vostru. Ești într-o perioadă în care vrei liniște, vrei pace, îți dorești foarte multă sinceritate în jurul tău, cumva te orientezi foarte mult după semnele pe care Universul ți le transmite și asta este foarte, foarte bine. Personal, avem steaua, deci este clar un moment aici în care, uite, tu ai o dorință foarte mare, sper să se îndeplinească un anumit aspect, dar poate să fie și o perioadă în care, așa cum am zis, îți dorești libertate, îți dorești sinceritate. Văd că ai un anumit ideal aici. Parcă ai încercat așa de multe ori și parcă acum ai o stea norocoasă. Fix acum lucrurile par să arate cumva. Apoi, văd aici niște mesaje, da, un schimb de mesaje, poate cu o prietenă, poate cu cineva din familia ta, cu un prieten, pentru bărbați, poate aveți și prietene, femei. O conversație aici văd foarte plăcută, de asemenea poate să fie și o scrisoare pe care o primești sau poate pentru alții este și despre o veste eliberatoare. Pentru unii mai simt aici ceva foarte puternic și anume că ești într-un moment în care te gândești foarte serios, atenție, să rezolvi ceva important. Uite, poate este un moment pentru tine în care vrei să-ți cumperi o aparatură, da? Ceva legat de zona tehnologiei, da? Poate un telefon, un laptop sau te gândești să-ți achiziționezi ceva pentru casa ta. Pentru unii simt aici și faptul că intrați foarte mult în contact cu persoane de la distanță, adică persoane care sunt cumva în altă țară, în alt oraș. Hai să vedem. Un cadou, deci uite, cineva care ți-a adus un cadou sau poate e cineva care vrea să-ți facă o surpriză, din contră, da? Vrea să-ți aducă ceva. Au ieșit mai multe cărți, da? Poate să fie o discuție în contradictoriu, legată de un sfârșit, legată de o pierdere de bani. Poate să fie și asta. Avem furie. Mai vreau o carte. O femeie brunetă avem aici, da? Poate femeia asta a avut o problemă sau are o problemă. Hai să vedem în continuare. Te revezi cu cineva drag ție sau reiei legătura, da, prin intermediul internetului. Și avem aici o revelație importantă, dar și iubire. Împăcare, revelație importantă, iubire. Pentru unii simt aici că
E ca și cum cunoașteți pe cineva pe internet, dar mai poate să însemne și o discuție frumoasă pe care o poți avea cu o persoană dragă ție. Cu o persoană dragă ție. Este o întâlnire în cadrul căreia tu ai o revelație. Da? Uite, poate e cineva matur care îți dă niște sfaturi. În continuare, văd aici un sfârșit. Deci tu ești într-o perioadă de schimbări din punct de vedere financiar sau din punct de vedere profesional. Vrei clar ca ceva să se închidă, vrei să transformi ceva. Poate să fie și finalizarea unui proiect pentru unii dintre voi. Apoi avem aici o persoană înțeleaptă, deci poate un sfat înțelept pe care îl primești de la un coleg, de la o colegă, dar mai poate să însemne și faptul că primești aici niște vești importante după această finalizare. Hai să vedem despre ce e vorba, ce închizi tu aici. Poate are legătură cu o moștenire pentru unii sau cu hoțul. Uite, cineva care poate n-a fost sincer sau nu-i sincer, cineva care evită să muncească sau evită să facă un anumit lucru. Avem tandrețe, bani mulți, căsătorie. Unii poate vă concentrați mai mult pe partea privată și ziceți, uite, pun punct la situația asta. Vorbe dulci pe care le primești. Hai să vedem în continuare. Și avem așa, uite, a ieșit cartea excursie. Da? Deci poate niște vești pe care le primești de la drum sau pentru unii poate rezolvați ceva legat de o mașină, ceva legat de o călătorie. Avem aici un copil, o împărțire, cineva care riscă. Avem un bărbat brunet. Deci aici poți să primești vești de la un coleg sau de la o rudă. Este o persoană brunetă și vestea asta are legătură cu banii sau cu profesia. Deci nu e neapărat legat de viața privată. Poate să fie și o persoană mai la distanță de tine sau un bărbat care face multe drumuri pentru alții. Poate să însemne și asta. Cineva care poate a fost absent până acum din viața ta sau o persoană care vrea să purtați o discuție în legătură cu o absență, da? Și avem aici tandrețe. Ei, poate e cineva din viața ta profesională, da? Care, știu eu, vrea să se apropie mai mult de tine sau vrea să te cunoască mai bine. Dar pentru alții pot fi și niște vești bune pe care le primiți. Hai să vedem surpriza. Surpriza a venit cu câinele și norii. Ok. Surpriza are legătură cu un prieten care poate are o problemă sau surpriza poate să vină undeva la o vreme de seară și are legătură cu cineva care e fidel, cineva care ți este alături. Este o persoană cu suflet mare, o persoană iubitoare. Hai să vedem câinele. Căsătorie, slăbiciune. Un prieten care e căsătorit și care îți poate spune despre o problemă pe care o are partenerul său. Sau surpriza poate să vină de la o persoană fidelă, este un prieten bun, e cineva care îți este alături, da? Și care îți povestește despre o problemă pe care o are, fie cu ideea de relație, de căsnicie, fie, așa cum am zis, eu pentru unii simt că e vorba de cineva apropiat vouă care vă povestește despre o problemă pe care o are. Și avem așa, o prietenă sinceră, o femeie blondă, o văduvă, deci parcă e o adunare aici. Și persoana asta parcă trebuie să riște în legătură cu această decizie. Dar uite, îți vine în vizită, da? Sau îți cere să vă întâlniți
și îți povestește despre lucrurile astea. Pot fi și niște probleme legale pentru unii, dar mai văd că e și ceva legat de o scrisoare. Nu? Omul cu legea, scrisoare. Cineva care îți povestește poate despre niște probleme legale pe care le are în urma acestei situații. Dar simt că omul ăsta poate să fie destul de confuz aici. Și uite, avem aici o văduvă și o blondă sau o femeie cu părul deschis la culoare. Poate două prietene din jurul tău. Sau omul ăsta are probleme cu două femei. Niște probleme, uite, parcă legate de niște rude. Niște discuții care pleacă de la bani pentru unii. Hai să vedem ce spune tarotul meu în situația asta. O curiozitate plăcută, piedici și realizarea dorințelor. Deci, posibil aici să fie vorba despre faptul că persoana asta e curioasă în legătură cu un blocaj pe care îl are, da? Dar totuși eu văd că e ceva ce te bucură în același timp. E ca și cum întrebe persoana, ai mai rezolvat problema aia, cum se mai simte persoana aia, ce s-a mai întâmplat în situația respectivă. Și vestea pe care o primești e bună pentru tine, doar că omul ăsta e puțin agitat aici. Da? Mai vreau o carte. Bani mulți și bucurie de departe. Deci poate să fie și ceva legat de zona străinătății sau poate să fie vorba despre ceva pe termen lung. Ceva ce se întâmplă aici pe termen lung, da? Dar avem, uite, sfârșitul unei perioade complicate pentru cineva din jur. Mai vreau o carte. Bani puțini și supărare, noroc și proces și judecată. Deci poate e vorba de cineva care e puțin supărat, poate are niște probleme, poate de sănătate, de suflet, probleme financiare și omul ăsta are un noroc. Da? E un noroc chior, îmi vine să transmit. Pentru că sunt și nori aici, adică persoana asta nu vede, da? Știi cum e? Câteodată e un noroc care apare în viața ta și e îmbrăcat așa într-un ghinion, într-un aparent ghinion sau în ceva ce ți pare urât. Cam așa e și cu omul ăsta aici. Și uite, avem că persoana asta vrea neapărat să te revadă, ca să-ți povestească despre schimbarea asta, despre tranziția aceasta și e și un cadou aici pe care eu îl văd. Un cadou, o surpriză. Să vedem ce părere au îngerii. Din nou a apărut ideea de curiozitate. Învață să fii curios în legătură cu celălalt. Fidelitatea construiește relații puternice. Poate tu ești indecis în legătură cu o persoană, că nu știi dacă are pe cineva, dacă vrea ceva cu tine, dacă se află într-o relație. Și uite, îngerii aici zic să întrebi, să fii curios, că n-ai de unde să știi, da, ce vei afla. Și avem fericire, ci că deschide ușa fericirii în viața ta. Și ți se mai spune să ai așteptări realiste. E foarte important acest lucru. Să vedem ce zice acest oracol.
O curiozitate plăcută, zodia săgetător. Deci, din nou, ideea de curiozitate. Putere personală, chakra 3, anotimpul de primăvară, noutate la drum lung, deci este clar vorba despre o nouă etapă, este vorba despre ceva ce reînvie la viață. Apoi avem femeie în vârstă, anotimpul de toamnă, cineva dorește să te revadă, luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Din nou avem femeie, blândețe, asteroidul Chiron cu mesajul vindecare, dar poate să însemne și rană. Iar ultimul mesaj este cadou, călăuzire. Frumos. Deci este vorba despre o curiozitate pe care o ai în legătură cu cineva, iar răspunsurile care apar sunt foarte, foarte benefice. Este clar cineva care vrea să te revadă, da, pentru a-ți da această veste. Repet, această persoană poate să fie și destul de confuză, da, în același timp. Să vedem și niște mesaje din acest oracol pentru cei care ați rămas alături de mine până la final. Avem așa, femeie blondă sau femeie cu părul deschis la culoare, un suflet geamăn sau o flacără geamănă, deci cineva care gândește ca tine, cineva care e telepatic cu tine. Și avem o casă, proprietate, stabilitate. Și avem așa, control, deci cineva care dorește să dețină controlul, muncă, profesie și bărbat sincer avem aici. Bărbat sincer. Și triunghi, alegere. Surpriza, uite, are legătură, parcă, cu acest cuplu care, nu știu, oamenii ăștia au niște probleme aici, da? Au niște probleme legate și de ideea de manipulare, de control. Și avem aici așa, pasiune, chimie, cină romantică, ceva ce deja știi, ceva din altă viață și suflet pereche. Ei, poate lucrurile astea, știu eu, ți se dezvăluie undeva la o întâlnire pasională sau la o întâlnire undeva în oraș. Poate afli de întâlnirea asta, care o să te surprindă. Dar din nou avem ideea de triunghi, alegere, relație încurcată. Da. Și pe cineva care e foarte bucuros, foarte hotărât, da, în legătură cu un copil, cu o sumă de bani, cu un proiect nou. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.